Dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate. Dragostea nu pismuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr. Acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul. Dragostea nu va pieri niciodată. Prorociile se vor sfârși. Limbele vor înceta. Cunoștința va avea sfârșit. Când eram copil, vorbeam ca un copil. Simțeam ca un copil, gândeam ca un copil. Când m-am făcut om mare, tot ce era copilăresc am lepădat. Acum, vedem ca într-o oglindă, în chip întunecos, dar atunci vom vedea față în față. Acum, cunosc în parte, dar atunci voi cunoaște de plin, așa cum și eu am fost cunoscut pe deplin. Acum, dar rămân aceste trei: credința, nădejdea și dragostea. Dar cea mai mare dintre ele este dragostea.